Și la un candy bar mi s-ar părea o experiență bună să-mi explice ce conține prăjitura X sau prăjitura Y. Exact, Și le explicați Până la urmă oamenilor. ar fi o idee bună și pentru cei care fac candy bar să asiste acolo, e o experiență. Să asiste, corect. Ar fi interesant, uite, poate. Pentru că vin invitați și au câte 7 prăjituri și nu știu și multe rămân. Sau nu știi ce, își pun mai multe decât ar mânca pentru că nu știu ce conțin, ce ingrediente au. Exact. Noi le explicăm fiecare produs, ce conține, cu ce s-ar combina mai bine, îi întrebăm ce le place și ne dăm seama imediat de cei care aleg biscuiții cu ciocolată preferă ciocolata neagră. Cei care aleg biscuiții cu vanilie preferă ciocolata albă. Varianta aceasta Raffaello, adică ne dăm așa seama, am început să ne dăm seama deja de gusturile oamenilor sau cei care preferă cracker și vor amestec cu cât mai multe fructe.